Dragii mei, astăzi o să vă arăt cum puteți pregăti rapid un blat de tort cu vanilie, fără praf de copt și fără să separăm albușurile de gălbenușuri. Aici în imagine găsiți lista cu ingredientele necesare, dar o să vi le mai spun și pe parcurs. Pregătim forma în care vom coace blatul și preîncălzim cuptorul la 175 de grade. Punem în bolul mixerului 360 de grame de ouă, adică 6 ouă mari, împreună cu un vârf de sare și le batem la viteză mare, adăugând treptat 190 de grame de zahăr. Secretul unui blat pufos constă în încorporarea aerului în compoziție. Cu cât vom bate ouăle mai mult, cu atât vom obține un blat mai pufos. Un alt lucru foarte important este ca ouăle și făina să fie la temperatura camerei. Așa trebuie să arate compoziția după ce am mixat suficient, să-și tripleze volumul și să se deschidă la culoare. La mine a fost nevoie de aproximativ 10 minute ca să ajungă la această consistență, dar timpul poate varia în funcție de puterea mixerului pe care îl aveți. Pornim din nou mixerul și turnăm pe marginea bolului în fir subțire 2 linguri de ulei și o linguriță de extract de vanilie. Continuăm să mixăm pentru câteva secunde, doar cât să le încorporăm. Acum este momentul să renunțăm la mixer. Adăugăm 190 de grame de făină cernută în 2-3 tranșe și amestecăm cu o spatulă cu mișcări lente de sus în jos. Trebuie să avem grijă când amestecăm ca să păstrăm cât mai mult aer înăuntru. Acesta este secretul pentru a obține un blat pufos și aerat. După ce încorporăm făina, turnăm compoziția în forma pregătită. Eu am folosit un inel reglabil pe care l-am fixat la 19 cm diametru. Pentru a-l sigila am folosit folie de aluminiu și l-am căptușit pe interior cu hârtie de copt. Coacem blatul la cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru aproximativ 45 de minute sau până când trece testul scobitorii. Înainte de a-l scoate din tavă, lăsăm blatul la odihnă aproximativ 10 minute. Astfel îl vom scoate mult mai ușor din tavă și nu vom risca să-l rupem. Trecem cu un cuțit pe marginea blatului și îl răsturnăm pe un grătar. Îndepărtăm folia de aluminiu și hârtia de copt și scoatem inelul. Lăsăm blatul să se răcească complet pe un grătar și pentru a-l putea tăia mai ușor îl vom pune în folie alimentară și îl vom da la frigider peste noapte. După ce am lăsat blatul la frigider peste noapte, îl scoatem din folia alimentară și îl porționăm. Pentru a obține foi egale, tăiem blatul cu un jegărel special. Dacă nu aveți un astfel de aparat, se poate tăia și cu un cuțit lung bine ascuțit. Dacă doriți să obțineți această culoare minunată de blat, folosiți ouă de casă. Nu folosiți coloranți alimentari sau alte minunății. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și voi. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune și vă îmbrățișez cu drag.